Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă de putințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul episcopul nostru Andrei, pentru cinstita preotime cea durin tot diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru poporul român, cel binecredincios de pretutindenea, și pentru toți drămăritorii creștini, Domnului să ne rugăm. Doamne, acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu dreaptă credință vetuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită, stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și curulea Fecioară, Maria, de Dumnezeu, miluiește! Și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Fie, Doamne! Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu este Domnul și sarea nouă, bine este cuvântat cel ce
Sfânta Carte a împăraților citire. Să luăm aminte. Statuta Solomon, înaintea feței jertfelnicului Domnului, în preajma a toată adunarea lui Israel, și și-a întins mâinile sale la cer și a zis: Doamne, Dumnezeul lui Israel, nu este Dumnezeu precum Tu în cer sus și pe pământ jos. De vreme ce cerul și cerul cerului nu sunt destule ție, în ce chip casa aceasta ce-am zidit-o numele Tău? Deci caută spre rugăciunea mea, Doamne, Dumnezeul lui Israel, ca să auzi cererea și rugăciunea cu care se roagă robul Tău înaintea Ta către Tine astăzi. Să fie ochii Tăi deschiși spre locașul acesta ziua și noaptea, spre locul acesta în care ai zis că va fi numele Tău acolo, ca să auzi rugăciunea cu care se roagă robul Tău în locul acesta ziua și noaptea. Și ascultă rugăciunea robului Tău și a poporului Tău, Israel. Oricât te vor cere în locul acesta, Tu să-i auzi în locul locuinței Tale în cer. Și să faci și milostiv să le fii lor. Amin. Doamne, binecuvintează. Amin. Doamne, binecuvintează. Amin. Doamne, binecuvintează. Amin. Doamne, binecuvintează. Citire. Glorie Ție, Doamne. Să luăm aminte. În vremea aceea, venind în părțile Cezarei lui Filip, a întrebat Iisus pe ucenicii Săi zicând: Cine zic oamenii că sunt Eu, Fiul Omului? Iar ei au răspuns lui zicând: unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul dintre proroși. Atunci Iisus le-a zis: dar voi cine ziceți că sunt Eu? Și răspunzând, Simon Petru a zis: Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu celui viu. Iar Iisus răspunzând i-a zis: fericit ești tu, Simone, fiul lui Iona, căci nu trup și sânge ți-au descoperit aceasta, ci Tatăl meu cel din ceruri. Și eu îți spun ție că tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile iadului nu vor birui. Și îți voi da ție cheile împărăției cerurilor și orice vei lega pe pământ va fi legat și în ceruri și orice vei dezlega pe pământ va fi dezlegat și în ceruri. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Dumnezeu ești, e mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și nevecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și se sfințește biserica aceasta cu hramul învierii Domnului nostru Iisus Hristos, prin strobirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh,
acum și pururia și în vecii vecilor. Se sfințește biserica aceasta cu hramul învierii Domnului nostru Iisus Hristos, prin ungerea cu Sfântul și Marele Mir, în numele Tatălui, Amin. Și al Fiului, Amin. Și al Sfântului Duh, Amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Evanghelie de la Luca, cetire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm și ales partea cea bună, care nu se va lua de la ea. Iar când zicea dânsul acestea, o femeie din popor, ridicându-și glasul, a zis către dânsul: fericit este pântecele care te-a purtat și sânii care te-au alăptat. Dar Iisus a răspuns: așa este, dar fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu. Și-l păzesc pe el. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Mistopire cu aceasta, păsfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se sfințește biserica aceasta cu hramul învierii Domnului nostru. Pace tuturor și Domnului nostru. Din Sfânta Evanghelie de la Ioan citire. Sărbătoarea târnosirii templului și era iarnă și se plimba Iisus în templu, în pridvorul lui Solomon. Ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, a robilor lui Dumnezeu, enoriași, închinători, ictitori și binefăcători ai Sfântului locașului acestuia și a celor ce sunt de față, care așteaptă de la Tine, Doamne, mare și multă milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se sfințește biserica aceasta cu hramul învierii Domnului nostru Iisus Hristos, prin stropirea cu aceasta apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Desfințește biserica aceasta.
aceasta cu hramul Învierii Domnului nostru Iisus Hristos, prin ungerea cu Sfântul și Marele Mir, în numele Tatălui Amin. Și al Fiului Amin. Și al Sfântului Domnului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeule, Mântuitorul nostru, Cel ce toate le faci, le întocmești pentru mântuirea neamului omenesc, primește rugăciunile nevrednicilor robilor Tăi și ne învrednicește pe noi în acest ceas de acum să săvârșim fără de osândă sfințirea bisericii acesteia ce s-a zidit spre lauda slavei Tale și spre a noastră mântuire. Stăpâne Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce-a așezat în ceruri cetele și oștile îngerilor și ale arhanghelilor, spre slujba slavei Tale, fă ca împreună cu intrarea noastră să fie intrarea sfinților îngeri care împreună slujesc cu noi și împreună slăvesc bunătatea Ta, că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ridicați voi, căpetenii, porțile voastre și vă ridicați porți veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acela împăratul măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război, acela este împăratul măririi. Ridicați voi, căpetenii, porțile voastre și vă ridicați porți veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acela împăratul măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul Sabaot, acela este împăratul măririi. Ridicați voi, căpetenii, porțile voastre și vă ridicați porți veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acela împăratul măririi? Domnul puterilor, acela este împăratul măririi. Sfinte Dumnezeu!